Acest program vă este oferit de Maurer Imobiliare. Iubește-ți soțul și când nu este lângă tine. Iubește soția și când nu este lângă tine. Dar nu mări timpii aceștia de a fi separați. Sunt bucuros că ne vedem din nou la 7 TV și avem lucruri interesante de învățat împreună. Ori de câte ori aici, ori de câte ori vin aici, mă întâlnesc cu echipa de la 7 TV, o echipă care este ca o familie în care discutăm, colaborăm pentru fiecare emisiune care va ajunge și ajunge la dumneavoastră. Să știți că întotdeauna îmi întreb colaboratorii care sunt în spatele camerelor de luat vederi sau care sunt în regie, uite, ar fi mai bine așa sau așa? Și dacă am spus familia 7 TV, ce ar fi să fie un speech despre familie? Da, ar fi interesant. Și uitați ce titlu îmi vine acum în minte. Familia 7 TV. Dacă așa am apucat, așa voi scrie. Familia A7 TV, și aș pune-o între plus și minus infinit, între frumos și mai puțin frumos, și să aleg o metaforă, să-i spun familia A7 TV între floare și spin. Adică ce vrei să spui? Că asta este familia. Și hai să vorbim despre familie. Știi, familia n-a fost inventată de mine. Nu. Și nici de politicienii noștri. Familia a fost inventată de Dumnezeu și vreau să vă spun că lucrul acesta îmi face mare plăcere să promovez familia așa cum a promovat-o Dumnezeu. Plecată din Geneza, capitolul 2, acolo unde spune de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de nevasta lui. Și cu altă ocazie am memorat sau am descifrat o facere a familiei în care Adam era prezent la facere când Dumnezeu a făcut animalele perechi, insectele perechi, păsările perechi, peștii perechi și i-a dat această ocazie lui Adam ca să dea nume la toate la toate animalele, la toate păsările. Și le dădea nume. Și până la urmă, eu cred că le-a terminat. Și până la urmă s-o uită singură, Doamne, știi, la urma urmei toate sunt perechi, am învățat din această lecție pe care tu mi-ai predat-o astăzi a Genezei. Perechea mea unde este? Și Dumnezeu a făcut un gest frumos, l-a adormit pe Adam, iar din coasta lui, aici de lângă inimă, bărbați, vreau să vă atingeți coasta și nu vă uitați pe telefoane, vă rog frumos acum, măcar la această ocazie, și puneți-vă mâna lângă coastă, simțiți ceva? Vă întreb, simțiți ceva când puneți mâna lângă coastă? Nimic? Înseamnă că ești mort. Mă, acolo e inima, mă. Acolo e inima și dacă Dumnezeu a făcut-o pe Eva din coastă, înseamnă că ți-a luat-o de acolo și s-o păstrezi acolo. E, vreau să vedem unde ne găsim noi, unde putem să circulăm noi ca familie A7 TV între floare și spin. Ce înseamnă lucrul acesta? Ce înseamnă lucrul acesta pentru a pune familia acolo unde eu cred că Dumnezeu are aranjat-o? Cred ceva. Nu la voia întâmplării Dumnezeu i-o fabrică pe Eva, lui Adam.
N-a comentat Adam deloc. Eu nu am auzit în nicio carte teologică, nu am citit în Biblie că Adam a spus: eu nu mă potrivesc cu Eva. Știți? După un an, după 2 ani, după 3 ani, de stat împreună să vedem dacă ne potrivim, vii cu titulatura și vii cu amendamentul: știi, cred că nu ne potrivim. Hai să spun ceva foarte interesant. Poți să comentezi, dar comentezi pe viața ta. În Asia, bărbații se căsătoresc, în Asia, bărbații iubesc femeile cu care se căsătoresc. Repet, ca să înțelegi. Deci, în Asia, bărbații iubesc femeile cu care se căsătoresc. În Europa, bărbații se căsătoresc cu femeile pe care le iubesc. Of, dacă mă duc la rata divorțurilor, vă spun ceva. Rata divorțurilor este mult mai mare în Europa decât în Asia. Păi ne trebuie un antrenament să o cunoaștem întâi. Ei, și antrenamentul ăsta de multe ori durează toată viața. Și tot te antrenezi și tot schimbi. Și până când? Hai să vedem unde ești cu familia ta. La floare sau la spin? Familia ta este o floare sau este un spin? Te bucuri pentru familia ta? Știi, am făcut o alegere greșită. De ce ai făcut o alegere greșită? De unde pleacă alegerea greșită? A fost instinctuală. Să știți că de foarte multe ori alegerile noastre sunt instinctuale. Și vreau să vă spun, e normal? Cum adică? Da. Pentru că instinctul este formatat în urma unor realități. Repet, instinctul este formatat în urma unor realități. Realități care eu le converg în viața mea. Știi cum spune cineva, un bărbat: măi, mi-am ales soția și nu știu, dar parcă ne cunoaștem de 100 de ani. De ce? Pentru că tu ești formatat pentru stilul ei. Formatarea ta se face în familie. Păi bine, bine, de unde pleacă greșeala? Îmi place că pui această întrebare. De unde pleacă greșeala? Știi de unde pleacă greșeala? Că în momentul când pleci în alegerea ta, în relația ta, în capturarea ta, atenție, nu tu ca bărbat că vei captura o femeie, de cele mai multe ori, femeia te alege pe tine. Dacă te necăjești cu chestia asta, e problema ta, dar asta e o realitate. Și faptul că atunci se pot face greșeli, pentru că înainte de a pleca într-o relație cu o doamnă, cu un domn, trebuie să ai o împăcare specială. Recitesc textul pe care ți l-am spus la început din Geneza, capitolul 2, care spune așa: de aceea va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa. Va lăsa. Elementul va lăsa, pe care îl explicam cu altă ocazie înainte, acest iazov va părăsi, nu face altceva decât va lăsa lucrurile rezolvate, împăcare cu tata și cu mama. Omule, tu ești confecționat, uite-te, ăsta ești tu, ia, privește, uite, ăsta ești tu, uite un cerc și îl dau pe jumătate și aici este T și aici este M. Tu dacă ești certat cu tata sau cu mama, de fapt, ești certat cu tine, mă? Ești certat cu tine? Când mergi să ai o relație cu o doamnă, cu un domn, fă-ți o radiografie a relației tale cu tine însuți, cu părinții tăi. Acum poate mă privești și spui: da, dar știi, tata nu mai este, mama nu mai este, mama a divorțat, tata a divorțat, tata... În sfârșit, există multe lucruri pe care nu le pot aduce într-un speech, într-o zicere, dar trebuie să existe o curățenie. De ce? Că în momentul în care eu mă deplasez spre a găsi
o doamnă sau un domn, dacă eu sunt certat cu tata sau cu mama, nu fac altceva decât să intru în găsirea unui protest în interiorul meu, astfel încât să-mi placă de doamna respectivă, pentru că nu e ca mama. Să-mi placă de domnul respectiv, că nu e ca tata. Și stând mai multă vreme, eu care sunt formatat ca portret robot, mama și tata în mintea mea, nu fac altceva decât să spun, nu mă potrivesc. Nu mă potrivesc. Vreau să parcurgem un calup de ziceri, un calup de idei în care să vedem dacă în familia noastră este floare sau este spin. Hei, dar să știi că n-am avut în gând de la început să scriu a 7TV, dar este în mintea ta a 7TV o floare sau un spin? Hai să găsim mirosul frumos al florii, familiei tale și al postului acesta, care cu foarte mult profesionalism vine să te informeze de lucrurile pozitive care se întâmplă în această lume. Și vin acum în această ocazie să-ți povestesc și să stăm de taină la gura șemineului, la gura sobei sau lângă calorifer sau lângă aerotermă și să vedem ce înseamnă să păstrez o relație foarte bună. Vă propun câțiva pași pe care vreau să-i facem împreună vis-a-vis de relația noastră cu noi înșine și cu partenerii noștri de viață. 1. O soție are nevoie de cineva care să o înțeleagă. Ce înseamnă să înțelegi? Știți, pentru că am trecut a 7TV, eu cred că nu e la voia întâmplării. Nu este la voia întâmplării. Și mă voi referi și la locul acesta. Ce înseamnă să înțelegi o doamnă? Ce înseamnă să înțelegi un domn? Să-l asculți. Dacă vrei să înțelegi a 7TV, să-l asculți. Nu vreau să vă determin o căsătorie cu a 7TV, dar este. Noi în viața aceasta ne căsătorim într-un fel sau altul, cu mașina, cu robotul de bucătărie, cu casa, cu televiziunea pe care o înfiem și o avem lângă noi. Și acum vorbesc despre doamne și despre domni. Așa cum spuneam, înțelege pe partenerul tău de viață, ascultă-l, observă-l. Vestea pe care ți-o dau este următoarea. Este lucrul care te face pe tine să poți avea o varietate frumoasă de flori în viața ta, o varietate frumoasă de flori în viața ta, în relația cu partenerul. Omule, nu sunt numai flori în familie, sunt și spini. Sunt. Și vreau să spun că cât m-aș da de familist și sunt căsătorit cu soția mea de 32 de ani, mai sunt și situații în care nu neapărat că ne certăm, dar nu ne convine. Dar nu durează mult. Chiar și în dimineața, chiar și în ziua de astăzi, când veneam să-ți spun ceea ce spun acum, am avut o controversă cu soția mea. Dar în timp ce era în mașină, la stop oprit, pentru că era inevitabil aglomerația din București, am scris te iubesc. Nu puteam să vin la tine și să-ți vorbesc despre familie când eu sunt certat cu soția. Ascultă-mă ce spun, nu pot lucrul ăsta. Am o zicere în mintea mea, nu pot să merg să consiliez pe cineva dacă sunt certat cu soția. Și nu pot să vin să-ți predic ție, să-ți țin ție un speech atunci când sunt certat cu soția. Sau cu soțul. Dacă ești doamnă. Omule, e important să înțelegi. Este posibil ca să nu-ți convină un anumit lucru. Nu mă refer neapărat la mâncare. Acum, sincer vă spun, după 32 de ani, cea mai bună mâncare pe care o mănânc este mâncarea care o confecționează soția mea. Și vă spun ceva.
Și când nu gătește, îmi place. Și de ea, și de faptul că împreună postim. Înțelegeți soțul, înțelegeți soția. Există și flori și spini în familie. Important este să poți să parcurgi acest, acest traseu. Da, și la A7 TV este posibil să întâlnești miros frumos, informații frumoase și în alte ocazii niște lucruri care nu-ți convin și ți le spun. Și așa este într-o familie. Să accepți și lucrurile care îți convin și lucrurile care nu-ți convin. Pentru că de acolo înveți. Cercetarea adevărată este atunci când tu ai o contradicție cu cineva. Și rând pe rând, minut cu minut, poți să te îndrăgostești de partenerul tău. Și eu mă gândesc la partenerul meu de viață. Și dacă ai rămas cuplat la A7 TV, gândește-te la A7 TV! 2. O soție are nevoie de cineva care să o accepte așa cum este ea. Domnule, doamnă. În primii 7 ani de viață, omul este confecționat în proporție de 85%. Lasă că mă căsătoresc eu cu el, îl schimb. Lasă că mă căsătoresc eu cu ea, o schimb. Da, se pot face schimbări comportamentale. Se pot face. Dar rămâne la fel. Ion, rămâne Ion. Mioara, rămâne Mioara. Sunt lucruri care le putem schimba în fardul nostru comportamental. Dar în ceea ce privește instinctele noastre, în ceea ce privește temperamentele noastre, în ceea ce privește educația, sunt elemente care le avem de la tata și de la mama, de la confecționarea aceasta pe care o discutam înainte, teme, și pe care eu trebuie să o accept așa cum este. Și faptul că am o relație foarte bună cu tata și cu mama, am o relație bună cu mine. Știi ce? După ce te căsătorești, hai să spun un spin. Lângă te este și tata socru și mama măsă, mama soacră. Tot acolo. Tot acolo, pentru că în acest rotund există familia. Există acest lucru pe care Dumnezeu l-a confecționat și Dumnezeu l-a făcut, să-l accept. Acceptă-ți partenerul. Mai poți să-i vopsești părul, mai poți să-i stompezi ridurile, nu știu, cu niște vopseluri sau... Dar, știi, e o vorbă, lupul schimbă blana, dar năravul ba. Hai să îmblânzim, atenție ce zic acum, hai să îmblânzim lupii din noi. Hai să îmblânzim lupii din noi. Și eu acum când vă spun, mă gândesc la mine. Vreau să-i ofer soției mele un Duță fain, un Daniel fain, un lup schimbat. În fiecare din noi există o floare. În fiecare din noi există un spin. De noi depinde ce oferim, floare sau spin. Floare sau spin. Depinde de noi ce îi scoatem să se vadă, floare sau spin. Nu știu, poate ești într-o seară în care ai avut o zicere frumoasă cu soția ta, te-am prins pe bune și poți să o și săruți, nu este nicio greșeală, noi nu te vedem, dar poți să o faci, nu este o greșeală. Dar dacă s-a întâmplat să fii supărat și să stai spate-spate acum și unul să fie pe, eu știu, pe comodă, iar celălalt pe fotoliu și să nu vă priviți unul la celălalt, ia lăsați telefoanele puțin. Ia lăsați telefoanele puțin. Un pic, lăsați telefoanele în timp ce ascultați la TV, că poate nu vă plac toate zicerile și uitați-vă unul către celălalt. Zâmbiți-vă. Știi ce? Apropie-te de ea. Ia-o în brațe. Și spune-i, te accept așa cum ești. Așa cum am îndrăgostit de tine prima dată,
Așa vreau să mă îndrăgostesc în continuare. Știi, fiecare zicere de genul acesta are valoarea ei. Și fiecare element de apropiere are, să zic așa, bucuria și puterea lui. Dincolo de acest joc, este jocul nostru cu Dumnezeu. Da, poate să fie un joc. Dar jocul acesta este între moarte și viață. Între viață și moarte, între floare și spin. Căsătoria cu Dumnezeu. Lasă telefonul puțin. Și apropie-te de Dumnezeu. Și spune-i: Doamne, îți mulțumesc pentru soțul meu, îți mulțumesc pentru soția mea. Ai curaj? Fă-o. 3. O soție are nevoie de cineva care să o îngrijească. Așa, am intrat în mentalitatea noastră că bărbatul muncește, femeia face copii, bărbatul aduce bani acasă, femeia se duce și face cumpărăturile de la magazin. Dar de o vreme am observat ceva. Majoritatea femeilor muncesc. Nu pot să spun că majoritatea bărbaților fac copii. Nu! Că nu le-a fost dat lucrul ăsta. Dar de multe ori, doamnele aduc mai mulți bani acasă decât soții. Mi s-a întâmplat într-un timp soția mea să aibă peștat puțin mai mult decât mine. A fost o perioadă, dar n-a contat. Pentru că banii intrau în același sac. În același sac și de acolo amândoi organizam și cheltuiam. Oprește-te și spune-i soției tale: te iubesc așa cum ești. Spune-i soțului tău: te iubesc așa cum ești. Este fain, este frumos, este poate o intersecție a vieții. Nu te-ai așteptat ceea ce să asculți astăzi la 7 TV. Poate nici eu nu m-am gândit lucrul acesta. Și vreau să spun că nu odată mi se întâmplă să simt că nu spun eu, ci că spune Dumnezeu. Și nu odată mă simt că plec din fața camerelor de luat vederi și îmi reascult cuvintele pe care le-am spus și știi ce zic? Asta nu am avut-o pregătită. Nu. Nu. Nu o primi de la mine. Nu o primi de la mine. Și eu fac greșeli. Poate nu mai supăr cu soția mea. Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru ce mi-a dat. Și dacă ar fi să mă recăsătoresc acum, tot pe ea aș căuta-o. O cunosc. Sunt european. Iubesc sau mă căsătoresc cu femeia pe care o iubesc acum, după 32 de ani de căsătorie. E bine să o îngrijești. E bine. Au fost situații în care ea m-a îngrijit. Au fost situații în care eu am îngrijit-o și am făcut-o cu mare dăruire. Și a făcut-o cu mare dăruire. Nu odată în grabă spun: hai să mergem, pornesc mașina. Stai că nu ți-am aranjat sandvișurile pe ziua de astăzi. Să spun ceea ce trebuie și îmi pune cu drag. Și când mănânc la prânz, poate nu suntem împreună, știi ce zic? Scriu un mesaj: sărut-o mâna pentru masă. Ai fost bună și gustoasă. Oameni buni, este timpul să ne oprim și să scoatem florile din noi, să îmblânzim lupii din noi, pentru că în lumea aceasta pandemică a anxietății nu mai poți să stai în ură. Ură este peste tot și dacă ai și în familie ură, ești câine, mă! O soție, 4, are nevoie de cineva să demonstreze forță și înțelepciune în călăuzire. Să știi că unul dintre elementele de management vis-a-vis de căsătorie este ca soțul să aducă un management frumos în ceea ce privește investiția, în ceea ce privește relația, în ceea ce privește
eu știu, achiziționarea unor bunuri, fie că este mașină, fie că este mașină de spălat, mașină de mers sau mașină de spălat sau aparatură de bucătărie. Fă o căutare bine în tot ceea ce investești. Mai mult decât atât, nu investi de unul singur, ci consultă-te cu soția ta. La început, când vroiam să zugrăvim casa noastră, am zis, eu sunt bărbatul și eu trebuie să eu zugrăvesc până la urma urmei sau poate eu plătesc și eu aleg culoarea. Băi, și a trebuit să avem o discuție. O discuție! Și a spus, nu, culoarea asta să fie. Dar nu, eu m-am gândit la asta. Și pe urmă am votat. În casă eram 3 persoane. Eu, soția mea și fata noastră. Și când de mult se întâmpla lucrurile acesta, și la vot am pierdut. Și am făcut un pas în spate și am dat credibilitate lor. De atunci am tot făcut pași în spate și nu mi-e rău. Nu mi-e rău pentru că de multe ori soțiile au dreptate. De multe ori soții au dreptate. Fii atent în călăuzire, fii atent în management, fii atent în elementele de înțelepciune pe care le aduci. Înțelepciunea vine de sus. Adul pe Dumnezeu în familia ta. Preotule, preoteaso. Da, posibil ca să fii preoteasă. Posibil să fii preot. Adul pe Dumnezeu în familia ta și bucură-te ca Dumnezeul acesta să rămână în familia ta. Un alt element pe care vreau să-l aduc în dreptul femeii. O femeie își dorește ca să aibă un bărbat numai pentru ea. Numai pentru ea. Este foarte important lucrul acesta. Ca să aibă încredere. Ea e la un serviciu, el este la un alt serviciu. Nu trimit paparații să văd pe unde este. E o prostie. Iubește-ți soțul și când nu este lângă tine. Iubește soția și când nu este lângă tine. Dar nu mări timpii aceștia de a fi separați. Nu mări timpii, nu te duce la faptul ca să muncești unul într-o țară, altul în altă țară și să stați ani de zile așa. Păi știi, muncim și noi pentru copiii noștri să facem o casă, cum vrei, că nu în altă parte câștigăm mai mulți bani. Oameni buni, faceți tot posibilul să fiți împreună. Faceți tot posibilul să stați împreună. Faceți tot posibilul să vă iubiți împreună. E un lucru fain de tot. Și să știți că de multe ori împreună s-au făcut mai multe realizări decât atunci când am stat separați. E mai bine așa. E mai bine. Vă spun din experiență. Au fost o bucățică de câteva luni de zile în care soția mea a muncit la sora ei în Bruxelles, în Belgia, și eu am stat în țară, aveam două servicii, munceam. Cheltuiam banii pe telefoane sau pe altele, era pe vremea când cheltuiai bani pe telefoane și nu te vedeai. Dar după ce ne-am văzut, am zis stop. Nu. Mai multe luni separați nu este bine. Hai să mă apropii de bărbați, ceea ce își doresc bărbații de la femei. Sau ce își doresc soții. Ce își doresc soții. Un soț are nevoie de cineva care să depindă de el. Da, într-adevăr, este o lege a firii în care bărbatul este masculul în casă și el aduce banii cei mai mulți. Doamne ajută să fie așa. Și dacă lucrul acesta se întâmplă, nu este rău. Dar se întâmplă și altceva. Când peștatul ei este mai mult decât peștatul lui, fă-l pe el să creadă că depinzi de el. E frumos. E frumos. Dă-i autoritatea.
Așa spune și Biblia. Bărbatul este capul. Da, soția este gâtul. Dar ce? Dar lasă-l să fie cap și fii și tu gâtul. Este frumos. Este frumos ca amândoi să fiți împreună și să vă bucurați împreună de ceea ce Dumnezeu a lăsat, de ceea ce Dumnezeu a făurit între voi. Un soț are nevoie de cineva pe care să-l accepte așa cum este el. Ce vreau să vă spun, au fost timpi în istorie destul de delicați. Mi-aduc aminte că a fost o zonă, cred că acum vreo 10-12 ani, când a fost o criză financiară. O criză financiară 2008-2010, sper că nu greșesc data, în care mi-aduc aminte că vizitam Spania și acolo doamnele aveau de lucru, bărbații nu, construcțiile se opriseră, ei puseseră deoparte mistria și canciocul, iar ele, doamnele, aveau liber la muncă în curățenia pe care aveau de făcut-o sau unde munceau. Sau îngrijirea de bătrân sau îngrijirea de copii. Și ele aduceau bani acasă, ei stăteau. Există și istorii de genul acesta. Există timpi de istorie de genul acesta. Fii prudent cu ea, fii prudentă cu el. Și ajută-l să nu îl împuști zicând puturosule. Bineînțeles că este o zonă care conduce la conflicte atunci când unul nu muncește intenționat. Poate sunt situații în care e o boală. Of! În momentul ăsta mă gândesc la mama și la tata. Mama a suferit de o boală foarte criminală, dureroasă, nu neapărat dureroasă, sufletește, o leuconevraxită. Și vreau să vă spun ceva. A lucrat la sistem medical 10, 20, 30 de ani, are pensie, dar tata a rămas lângă mama. Contează mult. Este posibil să apară și lucruri de genul acesta în viețile noastre. Fie un accident. Nu odată mi s-a întâmplat să consiliez persoane care din cauza unor boli au trebuit să divorțeze. În multe spitale unde sunt chemat pentru consiliere, pentru situații de urgență, mă întreabă el sau ea care trebuie să urmeze operația. Ce ziceți? Soțul mă așteaptă? Soția mă așteaptă? Uf! Lucrul acesta contează foarte mult atunci când intră în operație. Lucrul acesta contează foarte mult atunci când el își ia medicația. Tu, ca partener, însemni foarte mult în istoria vindecării. E foarte important ca să fii lângă ea, să fii lângă el. Și să știți că de multe ori, poate ca și cupluri, ne uităm la alții care au mașini mai scumpe, care au case mai multe, care au bani mai mulți în conturi, care și ne uităm și știi ce? La cabinetul de consiliere vin și oameni care au multe case, au mulți bani, au salarii de mii de euro, și care nu-și mai găsesc liniștea în familie. Liniștea nu constă numai în valorizarea banilor și în înmulțirea banilor. Într-adevăr, banul ne ajută să ne bucurăm. Nu dăm cu piciorul și nu dau cu piciorul la bani. Ne ajută lucrul acesta. Însă, este important ca relația între tine și soțul tău, între tine și soția ta să fie o relație care să nu depindă de bani și să treceți și prin hopuri și prin munți și prin văi și prin dealuri în care împreună să le puteți. Mâncăm la restaurant astăzi? Poate mâine mâncăm unt pe pâine.
sau pâine prăjită cu vai de mine, vă spun, o mâncare mortală. Știți cum? E mortală. Luteniță îmi făcea bunica mea. Luteniță erau pasate roșii cu usturoi. Nu mai știu, cred că punea și un pic de ulei, poate un pic de busuioc și cu pâine proaspătă. Mamă, cum e mortală! Și nu este scumpă deloc. Poți să găsești bucurii și în lucruri ieftine, poți să găsești necazuri și în lucruri scumpe. Poți să găsești bucurii și în lucruri scumpe, poți să găsești necazuri și în lucruri ieftine. Depinde de tine. Depinde de relația ta. Depinde dacă ești lup sau oaie, dacă ești floare sau spin. Vă invit acum să vă priviți ce ești pentru soția ta, ce ești pentru soțul tău, floare sau spin. Aș vrea să continui pentru că nu vreau să se încheie zicerea de astăzi până nu completez tot ceea ce își doresc soții. Un soț are nevoie de cineva care să-l încurajeze și să-l susțină. Da, sunt situații în care mai pierdem startul sau sănătatea sau eu știu. Să știți că în ultima vreme, din păcate, datorită anxietății care a cuprins, datorată pandemiei, bolilor care au apărut în ultima vreme, a apărut depresia. Depresia nu apare ca o somatizare a ceea ce mă doare, nu știu, n-am chef de muncă, îmi vine să îmi iau zilele, îmi vine și poate soția, dita mai bărbatul să zică lucrul acesta și femeia zice, bă, dar tu ai nebunit, ai luat o razna. Oameni buni, depresia este o stare reală prin care fie că ești fată, fie că ești băiat, fie că ești bărbat sau fie că ești femeie, e posibil să treci. Și aceste căderi financiare, poate legate de sănătate, poate legate de viață și moarte, ne conduc în această situație, fii tu sprijinul soțului tău, fii tu sprijinul soției tale. Cel mai bun psiholog, ascultă-mă ce spun, am mulți ani în psihologie făcuți. Soția mea nu a făcut în psihologie, este pe linie medicală, dar cel mai bun psiholog al meu este soția mea. Ascultă-mă ce spun, ca psiholog, în care am adus multă liniște la multe cupluri, la mulți copii, la mulți bărbați, la multe femei. Mie, psihologul numărul unu al meu este soția mea. Mi-aduc aminte când eram într-o stare mai depresivă, soția zice, hei Dane, știi ce? Mâine răsare soarele. Știu și eu că răsare. Așa spui și tu la alți oameni. Așa spun. Ai dreptate. Și mâine răsare soarele. Și hai să-l așteptăm. Este un element pe care, poate nu la voia întâmplării l-am spus, un element pe care mi-aduce o autenticitate vis-a-vis de a rezista în situații de criză. Un soț are nevoie de cineva care să-l încurajeze, să-l susțină. Ce înseamnă susținerea aceasta și în lucruri care sunt în crescendo, stai lângă el când are o investiție bună, dar și când este pe pantă. Când este pe pantă și nu mai aduce bani foarte mulți acasă, când. Consiliam și consiliez, din păcate, situații de criză financiară datorită unor greșeli pe care le fac unii bărbați, le-am spus în alte emisiuni, și anume că joacă la jocuri de noroc. Ascultă ochii soției tale. De cele mai multe ori în situația asta dau controlul soției. Banii care vin de la tine, mulți puțin câți vin, toți sunt la soție. Și eu? Pe ce muncesc? Pe degeaba? A, nu. Îți spune soția sandwich sau îți dă un leu pentru un covrig sau un leu jumate și atât. Sau pentru o apă, plată, minerală, atât. Nu mai mult. Controlul la soție. De ce spun lucrul acesta? Pentru că la jocurile de noroc de cele mai multe ori se duc bărbații. Deci, un soț are nevoie de cineva care să-l încurajeze și să-l susțină. Și cel mai bun psiholog al tău, bărbate, este soția ta. Pentru că te cunoaște, te simte,
te știe și știe ce ai nevoie, știe ce trebuie să mănânci, știe ce trebuie să-ți spună, știe ce trebuie să-ți facă. Masajul mental pe care ți-l face numai ea, lasă-o pe ea, iubește-o pe ea. Doamnă, ești cel mai bun psiholog pentru soțul tău. Un alt element pe care vreau să-l spun, un soț are nevoie de feminitatea soției. Ne-am încălzit puțin? Da, este nevoie de lucrul acesta. Pentru că feminitatea are valoare. Are valoare de atracție, de vedere, de chemare, de zicere. Este nevoie. Și nu opri feminitatea ta decât pentru tine, nu opri feminitatea ta decât pentru exterior sau pentru serviciu, ci oferă eu și soțului tău. Ce înseamnă lucrul acesta? Înseamnă purtarea ta, corpul tău, ai grijă de el, îmbracă-te frumos, nu numai pentru stradă, ci îmbracă-te frumos și pentru el. Știi? Bărbații se uită la reclame, se uită la de jur împrejur și este atras de anumite, să zic așa, picturi. Oferă-i picturile feminine tu. Nu este nicio greșeală, nu este niciun păcat în a-i oferi soțului tău ce are nevoie, pentru că tu știi ce are nevoie el. Fii caldă cu el. Fii apropiată lui. Fii bucuroasă cu el. Și mai mult decât atât, ajută-l. Ajută-l să te înțeleagă. Și comunicarea aceasta, care este o comunicare foarte, foarte importantă, pentru că am venit la subiectul acesta al intimității, este o comunicare care se întâmplă decât între soț și soție. Comunicare care are o valoare pe care trebuie să o pui la loc de cinste. Nu sări peste ea. Nu o trata cu hai să mă pun la dispoziție. Nu. Intră în această comunicare cu tot sufletul tău, cu tot corpul tău. Și tu la fel, bărbate. Un soț are nevoie de cineva care să fie fidel. Poate vorbim în momentul acesta de un plan în care știm că bărbații și înșală femeile. Din păcate să știți că la ora actuală este cam 50-50, 50-50% bărbații înșală, femeile înșală. Nu-ți aduc o veste bună prin chestia aceasta. Nu-ți aduc o veste bună. Mai mult decât atât. Să știți că bărbații iartă mai ușor decât femeile iartă. Bărbații iartă mai ușor decât iartă femeile. Însă, există iertare. Sau poate nu trebuie să existe iertare când este un lucru frumos între cei doi și nu este nevoie și nu sunt alunecări în alte direcții. Revin la floare și la spin. Tu, soț, tu soție, tu femeie, tu bărbat, ce ești? Ești floare sau ești spin? Ei, câteodată sunt și floare, câteodată sunt și spin. Da, este adevărat. Este adevărat. Și trebuie să accepți și de la soțul tău și de la soția ta că sunt situații când este câteodată floare și din ce în ce mai puțin spin. Între cele două se plimbă căsătoria noastră. Între floare și spin. Sunt zile cu soare mult, sunt zile cu ploaie mult. Dar să știi că și ploaie e importantă. Crește grâul. De multe ori întreb pe cei, de data aceasta am întrebat pe cei din Dobrogea și din Teleorman, cum stau cu însămânțările? Merge bine. Este, nu știu, câți litri de apă în sol și grâul crește. E nevoie câteodată și de
E și de un spin. Adică de o zicere nu cu răutate, ci altfel. Dar să știți că familia noastră este și A7 TV. Câteodată găsiți în A7 TV multe flori. Poate multe reproșuri. Hai să le luăm ca atare. Între plus și minus infinit ne aflăm noi. Noi aici, care suntem o familie pentru voi, să vă aducem știri bune, știri frumoase, știri realiste. Colegii mei de aici, de la A7 TV, se pregătesc cu multă precauție și cu mult profesionalism ca să apară și să vă spună știrile bune și foarte bune. Familia între floare și spin. Aici suntem noi și te invit aici, între plus și minus infinit, între floare și spin, să fii și tu, dar să rămâi în familia ta, să rămâi între floare și spin. Așa să ne ajute Dumnezeu. Te aștept la familia A7 TV. Acest program a fost oferit de Maurer Imobiliare.